Bună, dragii mei! Astăzi vreau să vă vorbesc despre alfabetul și pronunția în limba germană. În această lecție am adunat cele mai importante reguli care, la sigur, o să vă fie de un mare ajutor și folos atunci când vă veți decide să studiați această limbă minunată. Și desigur, începem cu ce este cel mai important atunci când vrem să studiem o limbă străină. Deci, important este să cunoaștem alfabetul acelei limbi. Das Alphabet. Literele în limba germană se citesc în felul următor. A umlaut, E, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O umlaut, Ö, P, Q, R, S, SZ, T, U umlaut, U, V, V, X, Y și Z. Cred că deja ați observat că alfabetul german este asemănător cu alfabetul român. Singura diferență majoră dintre cele două este faptul că în alfabetul german diacriticile sunt înlocuite cu 4 litere speciale. 3 litere cu umlaut, A umlaut, O umlaut și U umlaut și simbolul SZ sau este numit scharfes S. Simbolul SZ în limba germană înlocuiește literele SS, el aparține exclusiv literelor mici și nu se va afla niciodată la începutul unui cuvânt. În Elveția și Liechtenstein nu mai este folosit deoarece a fost înlocuit definitiv cu literele SS. Literele din alfabetul german sunt de genul neutru, de aceea vom spune das A, das B, das C, und so weiter. Cele 4 litere extra din alfabetul german pot fi înlocuite în mod oficial după cum urmează. Litera A umlaut cu AE, litera O umlaut cu OE și litera U umlaut cu UE. Iar SZ-ul, după cum am menționat mai sus, cu SS. Atunci când veți întâlni consoanele duble, să știți că acestea se pronunță ca o singură consoană, iar vocalele duble se pronunță prelungit, cam de 2 ori vocala. Și desigur, trebuie să cunoaștem că alfabetul este foarte și foarte important, deoarece de multe ori ne întâlnim cu faptul că trebuie să spunem un cuvânt pe litere atunci când nu suntem siguri de ortografia acestuia. De obicei suntem rugați să spunem numele noastre pe litere sau prenumele. Deci, cum se spune un nume pe litere în germană? Sunt câteva metode des întâlnite de a spune un nume pe litere în orice limbă. Spre exemplu, puteți folosi nume de orașe, nume de țări sau denumirile întâlnite în alfabetul fonetic al limbii respective. Însă, mare atenție! Dacă doriți să folosiți nume de țări sau orașe în limba germană, trebuie să fiți siguri pe scrierea și pronunția acestora, pentru că avem foarte multe și multe excepții. De exemplu, Austria în limba germană se scrie în acest fel și se pronunță Österreich. Aici am făcut un tabel pentru a vă ajuta să spuneți corect un nume pe litere în limba germană. Am indicat câteva prenume care vă vor fi de mare folos. Iar acolo unde am considerat că este un grad oarecare de dificultate, v-am scris în paranteze
pronunția corectă. Una din variantele cel mai des întâlnite în limba română, atunci când vrem să spunem un nume pe litere, vom folosi de exemplu numele Alin și spunem A de la Ana, L de la Lazar, I de la Ion, N de la Nicolae. În limba germană este aproximativ aceeași formulă, schimbările fiind în loc de la vom utiliza vi, iar în locul numelor Ana, Lazar, Ion și Nicolae vom folosi varianta germană și anume Anton, Ludwig, Ida și Nordpol. Alin în limba germană pe litere se spune A, vi, Anton, L, vi, Ludwig, I, vi, Ida, N, vi, Nordpol. Dacă doriți să spuneți la fel ca prima literă din, atunci puteți folosi expresia wie der erste Buchstabe in. Deci, în continuare, dragii mei, vom analiza fiecare literă a alfabetului în parte și vom începe cu litera A. În pronunție, în limba germană, vom avea A indiferent de locul în cuvânt. Însă, trebuie să cunoașteți că poate fi pronunțat ca A lung sau A scurt. Avem A lung atunci când, în general, dacă după A urmează o singură consoană. Exemplu, das Rad. Atunci când avem literă dublă, das Haar. După A urmează Hashmut, das Jahr. Sau avem o vocală neaccentuată la sfârșitul unui cuvânt, care în general va fi pronunțată ca vocală lungă, das Sofa. Se pronunță A scurt atunci când după A urmează două sau mai multe consoane. Exemplu, Raș. După A urmează grupul de litere CK, das Wrack. Nu se aplică tot timpul, dar uneori, dacă rădăcina cuvântului conține A lung, atunci A rămâne lung și în forma flexionară, chiar dacă în forma flexionară, după A, o să urmeze două consoane. Avem un exemplu. Haben. A avea. Deci rădăcina este hab, iar terminația n. Rădăcina hab, după A urmează doar o singură consoană, deci pronunțăm lung, hab. Una din formele flexionare ale lui haben, participiul 2, este gehabt. Chiar dacă după A din gehabt urmează două consoane, A se va pronunța lung, gehabt. Următoarea literă a alfabetului este A umlaut, care se va pronunța ca un E deschis ce nu are echivalent în limba română. Pronunțăm E deschis indiferent de locul în cuvânt. Însă trebuie să țineți cont că poate fi iarăși E lung sau E scurt. Se mai scrie A-E. Avem E lung atunci când, în general, dacă după E urmează o singură consoană. Exemplu, der Käse. După E urmează Hashmut, Wellen. Și avem E scurt în următoarele situații. După E urmează două sau mai multe consoane. Exemplu, die Männer, ich hätte. Sau, dacă după E urmează grupul de litere CK, das Gepäck. Litera B are la fel două tipuri de pronunție. În primul caz se pronunță B la începutul sau în cadrul cuvântului.
Exemplu, das Blut, Glauben. Și, în al doilea caz, se pronunță B apăsat la sfârșit de cuvânt. Exemplu, das Lob, der Raub. Există și excepții, cu toate că B se găsește în cadrul cuvântului, acesta se va pronunța B apăsat. Exemplu, das Obst. Următoarea literă, C, are de asemenea două tipuri de pronunțare. În primul caz avem C, foarte puține cuvinte, cele care sunt împrumutate din alte limbi. De exemplu, Cezar, das Celsius. Și în al doilea caz se pronunță C, ca în casă, foarte puține cuvinte, iarăși, care sunt împrumutate din alte limbi. Exemplu, die Creme. Litera D se pronunță D la începutul sau în cadrul cuvântului. Exemplu, der Durst, der Laden și se pronunță D apăsat la sfârșitul cuvântului. De exemplu, der Freund, der Wald. Litera E se pronunță E, indiferent de locul în cuvânt, însă poate fi E lung sau E scurt. E lung se pronunță în următoarele situații. În general, dacă după E urmează o singură consoană, das Gel. Când avem literă dublă, das Meer, leer. După E urmează H-mut, sehr, mer. Și E scurt se pronunță în următoarele situații. Dacă după E urmează două sau mai multe consoane. Exemple, das Nest, das Bett. Sau dacă după E urmează grupul de litere CK, der Dreck. Litera F nu este la fel de capricioasă ca surorile sale, deci se pronunță F indiferent de locul în cuvânt. Exemple, das Fahrrad, der Apfel, der Kopf. Litera G are mai multe tipuri de pronunțare. În primul caz avem G sau G, ca în gheată, la începutul sau în cadrul cuvântului. Exemple, das Geld, der Vogel. În al doilea caz avem G apăsat la sfârșitul cuvântului. Der Zug, der Krieg. Și în al treilea caz se pronunță ca J în cuvintele împrumutate din limba franceză. Die Garage, das Regime. Litera H se pronunță H la începutul sau în cadrul cuvântului. Exemple, der Hammer, das Hochhaus. Și în al doilea caz avem H-mut, care nu se pronunță atunci când se află între o consoană și o vocală sau între două vocale. În acest caz se va prelungi vocala din fața lui H. Exemple, der Lehrer, die Ehe. Următoarea literă este I. Se pronunță I ca în icoană, la începutul sau în cadrul cuvântului. Poate fi I lung sau I scurt. I lung se pronunță în următoarele situații. În general, dacă după I urmează o singură consoană.
Exemplu, der Igel. Dacă după i urmează h mut. Exemple, in, ihnen, ihr. Când i se găsește într-o silabă neaccentuată a unui cuvânt, pronunția este la fel ca în exemplele de mai sus, dar puțin mai scurtă. Exemplu, die Idee. Deci observăm că accentul se pune pe ultima silabă. Și atunci când o vocală este neaccentuată la sfârșitul unui cuvânt, ea este în general pronunțată lung. Exemplu, der Fati. I scurt se pronunță în următoarele situații. Dacă după i urmează două sau mai multe consoane. Exemple, ich, immer, der Tisch, bitte. Dacă după i urmează grupul de litere CK. Exemplu, der Blick. Când după i urmează o vocală, nu se formează două silabe separate, iar i este pronunțat foarte scurt. Exemplu, die Station. Litera J din limba germană se pronunță i ca în cuvântul ieri, la început sau în cadrul cuvântului. Exemple, das Jahr, das Objekt. Se mai pronunță dj în cuvinte foarte puține care sunt împrumutate din limba engleză. Exemple, der Job, der Jazz. Și mai avem pronunția j ca în cuvântul jder, în cuvinte foarte puține care sunt împrumutate din limba franceză. Exemple, der jargon, die jalousie. Litera K se pronunță C ca în copil, chestie, indiferent de locul în cuvânt. Exemple, das Kind, das Paket, der Streik. Litera L se pronunță L indiferent de locul în cuvânt. Exemple, das Land, das Pult, der Nebel. Litera M se pronunță M, indiferent de locul în cuvânt. Exemple, die Maus, die Familie, der Traum. Litera N se pronunță N, indiferent de locul în cuvânt. Der Name, die Hand, Braun. Următoarea literă este litera O, care se pronunță O indiferent de locul în cuvânt. Poate fi O lung sau O scurt. O lung se pronunță în următoarele situații. În general, dacă după O urmează o singură consoană. Exemple, die Rose, groß, rot, vor. Există și excepții. Cu toate că după O urmează doar o singură consoană, aceasta se va pronunța scurt. Exemplu, von. Atunci când avem literă dublă, das Boot. După O urmează H mut, das Ohr. Sau o vocală neaccentuată la sfârșitul unui cuvânt este în general lungă, das Lotto. Litera O scurt se pronunță în următoarele situații. Dacă după O urmează două sau mai multe consoane. Exemple, das Dorf, die Sonne. Există și excepții, cu toate că după O urmează două consoane, aceasta se va pronunța tot lung. Exemplu, das Obst. După O urmează grupul de litere CK. Atunci pronunțăm O scurt. Exemplu, die Socken. Următoarea literă, litera O umlaut, care se pronunță Ö. Ö. Cine a studiat franceza o să-i fie mult mai ușor. Deci este
un fel de I, dar nu este I-O, anume, deci nu spunem I-O, dar spunem Ö, Ö. Se va pronunța astfel, indiferent de locul în cuvânt. Poate fi Ö lung sau Ö scurt. Se mai scrie o E. Ö lung se pronunță în următoarele situații. În general, dacă după Ö urmează o singură consoană. Exemple: das Öl, der Föhn, böse. Dacă după Ö urmează H mut. Exemplu: die Höhle. Avem Ö scurt atunci când după Ö urmează două sau mai multe consoane. Exemple: der Löffel, die Höhle. Sau dacă după Ö urmează grupul de litere CK. Exemplu: die Stöcke. Litera P se pronunță P indiferent de locul în cuvânt. Exemple: die Person, die Kneipe, der Mob. Litera Q se va pronunța CV la începutul sau în cadrul cuvântului. Q este întâlnit în germană numai alături de U. Exemple: die Qual, die Bequemlichkeit. Următoarea literă este litera R. Trebuie să cunoașteți că poate fi R ca și consoană sau mai avem R vocal. R ca și consoană se pronunță în toate cazurile atunci când nu se folosește R vocal. Pronunțăm R. Exemple: die Reise, der Herr. Următorul exemplu, atrageți atenția, R îngroșat este ca și consoană, iar R de la sfârșit de cuvânt este vocal. Exemplu: die Lehrer, die Lehrer. Pentru începători este indicat să se rostească R simplu, ca în română, iar apoi, pentru a-l rosti ca și în germană, este nevoie să faceți gargară. În timp ce faceți gargară, încercați să pronunțați următoarele grupuri de litere: ra, re, ri, ro, ru, rü, rö. După ce reușiți să-l pronunțați, încercați să rostiți cuvintele normal, fără a face gargară. Sper foarte mult această metodă să vă ajute. Pentru cei care au făcut franceză, o să fie mult mai ușor. R vocal se pronunță în următoarele situații. Deci avem pronunția R, unde R se aude doar puțin, ciupit, sau uneori chiar deloc. Aceasta poate să apară atunci când avem sufixul R. Exemple: der Vater, die Mutter. Sau ați putea să mai auziți și varianta der Vater, die Mutter. În al doilea caz avem prefixele er, fer, zer, her. Exemple: erlauben, vergessen, zerstören. Litera S se pronunță Z la începutul sau în cadrul cuvântului. S stă însoțit de o vocală sau de un diftong. Exemple: die Seile, die Reise, süß. În al doilea caz îl putem întâlni S la sfârșitul cuvântului. Exemple: der Preis, das Glas. Următoarea literă, SZ, se pronunță S lung în cadrul sau la sfârșitul cuvântului. Se folosește doar după o vocală lungă sau un diftong.
Exemple: Der Spaß, die Straße, ich aß, ich weiß. SZ-ul nu are majusculă. Litera T se pronunță T, indiferent de locul în cuvânt. Exemple: Das Telefon, die Miete, rot. Avem însă și pronunția ț, doar când după T urmează I scurt urmat de o vocală. Exemple: Der Patient, die Information. Următoarea literă, litera U, se pronunță U indiferent de locul în cuvânt. Poate fi de asemenea U lung sau U scurt. U lung se pronunță în următoarele situații. În general, dacă după U urmează o singură consoană. Die Grube, gut. După U urmează H mut. Exemplu: die Uhr. U scurt se pronunță în următoarele situații. Dacă după U urmează două sau mai multe consoane, exemple: Der Hund, der Wunsch. Sau dacă după U urmează grupul de litere CK, exemplu: der Puck. Litera U umlaut, care se pronunță U, deci nu are echivalent în limba română, poate fi pronunțat ca un fel de I și U, indiferent de locul în cuvânt. Poate fi U lung sau U scurt. Se mai scrie UE. Cine a studiat franceză, mă repet, o să poată să pronunțe acest U. Deci, repet, nu este U din rusă, este mai mult un U din franceză. U lung se pronunță în următoarele situații. În general, dacă după U urmează o singură consoană. Exemple: die Tür, die Lüge. Dacă după U urmează H mut. Exemple: früh, die Bühne, das Gefühl. U scurt se pronunță în următoarele situații. Dacă după U urmează două sau mai multe consoane. Exemple: die Münze, dünn. Sau dacă după U urmează grupul de litere CK. Exemple: das Stück. Litera V se pronunță F în majoritatea cuvintelor, indiferent de locul în cuvânt. Exemple: der Vater, das Motiv, das Kollektiv. Se mai pronunță V în cuvinte foarte puține, împrumutate din alte limbi. Exemple: die Vase, das Klavier, der November, das Verb. Litera V se pronunță V indiferent de locul în cuvânt. Exemple: der Wein, das Wasser, zwei, Schweiz. Litera X se pronunță X indiferent de locul în cuvânt. Exemple: das Xenon, die Hexe. Litera Y se pronunță U în majoritatea cuvintelor în cadrul cuvântului. Exemple: die Pyramide, typisch, die Hymne. Și se mai pronunță I în cuvinte foarte puține care sunt împrumutate din alte limbi. Exemple: das Hobby, die Party, das Handy, der oder das Yoga. Și la final, litera Z, care se pronunță Ț indiferent de locul în cuvânt. Exemple: das Zelt,
Der Arzt, das Salz. Dragii mei, atât am avut a vă spune despre alfabetul limbii germane. Revin cât mai curând cu o lecție despre grupurile de litere și regulile de citire ale acestora. Vă mulțumesc frumos pentru atenție și vă spun până la noi întâlniri. Pa, pa! Tschüss!